Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Vlog. Clipul de față va fi unul mai straniu, dacă pot spune așa, pentru că nu este despre electronică. Doar o excepție, nu o să fie o regulă asta. Extrem de rar o să fie și astfel de episoade. Avem un triplu cu 6 intrări, ieșiri, nu știu cum să le spun, 6 ieșiri, cred. 6 ieșiri să spunem că intrarea este aceasta. Bineînțeles că acest conector italian cu masa cu GND-ul în centru, faza și nulul în lateral. Problema în cazul acestuia, în afară de faptul că e foarte murdar, e că au fost introduse ștechere, dacă pot spune așa, șuco cu această zonă mai groasă. Iar în cazul în care punem așa ceva, nu mai face contact cum trebuie. Așa că aș vrea să îl curățăm în primul rând și să strângem acele lamele pentru a face contact mai bine, poate și să-l curăț puțin cu alcool izopropilic ca să fie în regulă, deci să trecem la treabă. Pornim aspiratorul. Am aspirat în mare, o să-l mai șterg eu că nu este complet curățat și în zona aceasta ca să fie în regulă. Avem două șuruburi Philips, noua șurubență de electricieni, îmi pare rău, asta e. Mulți o să-mi spună că nu e absolut deloc în regulă, da, în fine. Dar nu-i băgat în priză, da? Ok. Hai să vă arăt. Nu e băgat în priză, da? Nu umblu cu el în priză. Să-l desfacem. Să vedem dacă se desface. Ok. Interesant. Ok. Mai departe pot să desfac. Pe spate cu întrerupător, în italiană, 16 amperi, 250 de volți, în fine. Întrerupătorul respectiv, dar știu că nu are pini în zona respectivă, dar din păcate nici eu nu am cum să pun. Poate pe viitor o să-mi iau un clește pentru crimpat, dacă am înțeles bine că se numește. O micuță rigletă în zona asta. Dar cum desfacem zona asta? Se desface de la sine, are niște cleme cumva, undeva? Nu? Am reușit să desfac, dar mai cu greu. Straniu. Știu că în electrică nu prea e voie, nu e voie cositorirea, dar în cazul acesta s-a cositorit multe zone. Practic aici vine faza nulul și împământarea, faza și nulul prin acest întrerupător dublu. Trebuie curățat, însă nu e problemă. Doar că uitați ce nașpa e aici. Nici măcar nu a cositorit cum trebuie. Și nici nu a pus toate lițele, nu le-a cositorit pe toate. Uitați. O parte, o parte. O să încerc să le refac eu mai în regulă. Și nu a pus, nu a respectat culorile. Pănul albastru și pe fază maro sau negru. Sau roșu. Și partea asta la fel. Iar zona aceasta nu a fost prinsă în șuruburi. A trebuit să o desfac forțat. A fost lipită, nu-mi dau seama acum. Eu o să fac în felul următor pentru a putea utiliza. Bineînțeles că o să aspirăm imediat acum tot praful respectiv. Se poate observa că există zonele acestea, deci probabil se poate pune șuruburi. Cele 4 zone, nu mai pun aici. Așa că o să tai zonele acestea, o să fac o mică gaură pentru șuruburi, pentru 4 șuruburi în capete și să prindem altfel. Păi haideți să aspirăm inițial, să scoatem astea să nu le aspire cu totul. Gata, am aspirat în mare. Hai să deșurubăm din zona asta. Ok. Asta e, cred că e de 1,5 mm pătrați. În niciun caz nu e de 2,5. Oricum, acest triplu se va folosi un TV, un laptop și chestii finuțe, gen un modem. Nimic sofisticat. Mai mult de 200 de W, 300 de W nu va consuma.
Gata, am refăcut lipiturile. Să strângem mai bine zonele astea. Ok, a fost strânsă mai bine. Să vă arăt mai aproape. Și înainte era cositorit, dar era foarte prost făcut. Eu le-am cositorit mult mai bine. Și repet, nu va fi folosit la puteri mari, la chestii mici. Alimentarea unui televizor, unui modem, unui laptop și cam asta e tot. Țineți minte că aici nu respecta culorile. Eu am pus de care trebuie. Nu că ar conta, dar așa îmi place mie. Iar cositorirea în zona respectivă a fost făcută mult mai fermă față de cum era înainte. Da? Împământarea am lăsat același conductor pe partea de împământare. Să-l punem aici, unde era. Am spălat eu zona asta, am curățat cu alcool izopropilic contactele, le-am mai strâns. Cred că zona asta am uitat-o. Nu, le-am strâns, cred. Ok, am mai strâns, le-am curățat cu alcool izopropilic, după cum am spus. Am dat găuri pentru a prinde în aceste chestii. Punem protecțiile acestea. Sunt 6 la număr și mai trebuie să fie încă una. Am găsit-o aici. Dar știi ce? Facem altfel. Le punem aici. Sper să pice în regulă. Ok. L-am pus. Am strâns până la urmă zona asta cu acele șuruburi capăt tip imbus. Mai avem de pus chestia asta. Să punem așa. Așa. Cele două șuruburi. Unul aici și în zona asta. Și gata. Triplul a fost reparat, aș putea spune. Să îl și verificăm. Da? Să nu avem scurt între fază și nul și împământare. Da? E bine. E bine. GND-ul. Da. Stai mă. Celălalt terminal. E bine. Aici e în regulă. Triplul a fost reparat. Cam aici să termin acest clip. Sper că a fost interesant. Sunt convins că o să apară fel de comentarii în secțiunea de jos, cum că e interzis cositorirea, dar luați și voi ca atare. Cam aici se oprește acest clip. Dacă v-a plăcut, nu uitați, vă rog, de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!